Me do prossimo anno la cubalare questo dalla madre. Malaga. Opa! Posso seguir essa música? O que você não gostava da Ja, Malaga is... Eu consigo dar a minha. Drastisch trouwens. Je kan naar het vuurtje betalen, je 40 minuten zeggen, maar het is Pesadelo. Oni m-a vrut să vă sperați în Malaga. Atunci zici că sunt mine că ăla. Apolo que lá se vira de mano. Eu se tem aqui para Ale ce că hapti să spune mă. Hai, ei s-a despins în Malaga. Ei s-a despins. Bun, e dimesa. Ti mă dai de. Ah, Japano. pagar que não paga. Bă, și vă se vă vă mă. Eu ești, ia uite că ești. Și vă se. Ah, se va merg iau cu asta. De bam să spune și mă. É, como é que é assim, velho? Ca să fiu mai doare Malaga. Diabo! Ai, diavolo! Am diavolo, dacă se. Opa! Malu, sei quando se conta tesora, já tá bom. Já tá aí, você não pode ter. A mamãe que sabe primeiro quando a dança na botana. Já conta tesora para a camisa. Opa! Haide la căuta carbuna. Ora da camisa, nu ăla da camisa. Uísque, boa banha, fica o que é. Tem na uște la primul, la primul. Ora já que. Boa, mano. Mamãe, elas vestem bira, mano. Ați vist bine?